Bine v-am regăsit la Horoscop. În perioada următoare, Soarele rămâne într-un parcurs benefic. În schimb, Mercur intră într-un sector nefavorabil, unde poate produce în mod rapid mici probleme. Din fericire, doar pentru un interval de 15 zile. Ce sectoare de viață pot fi afectate pentru fiecare semn zodiacal, urmăriți în momentele următoare. Berbec. Dorința ta de celebritate excesivă, nevoia de a fi apreciat cu orice preț de cât mai multă lume, te pot face să comiți mici greșeli, aparent inofensive, care îți pot aduce mici încurcături cu legea sau cu organele de ordine publică. Familia și partenerul de viață te pot scoate sau te pot ajuta să nu intri în încurcături. Taur. Nu este un moment prea bun pentru o deplasare turistică, pentru deconectare și distracție, inclusiv în destinații din afara țării noastre, deoarece atmosfera poate fi puțin neplăcută din cauza unor încurcături cu documentele necesare în călătorie sau cu cardurile bancare care îți asigură banii de cheltuială. Prin dialog și o atitudine calmă poți rezolva aceste probleme. Gemeni, poți avea mici probleme de moment cu spațiul unde locuiești, totul din cauza unei sume de bani care trebuia să ajungă la tine, dar o întârziere a acestor fonduri te încurcă destul de mult. Poți rezolva problema folosind banii câștigați din munca ta, pe care i-ai pus deoparte pentru alte scopuri, mai distractive. Rac. Traversezi o perioadă puțin mai dificilă în relația cu partenerul de viață, cu care ai mici neînțelegeri și probleme de comunicare din cauza unor vorbe rele aruncate de oameni mai răi din rândul celor care vă cunosc și care sau nu au alte preocupări sau nu prea le place ca relația voastră de cuplu să meargă bine. Leu. Mici probleme de sănătate sau oboseala cronică te pot determina să oprești motoarele sau să funcționezi cu o viteză mai mică decât ești obișnuit. Dar, din această cauză, este posibilă diminuarea câștigurilor realizate prin muncă. Totuși, o pierdere mică pe o perioadă scurtă este preferabilă afectării stării tale de sănătate. Fecioară. Urmează o scurtă perioadă în care vei simți epuizarea cauzată de distracția din timpul vacanței, de care te-ai bucurat aproape zi și noapte. Altă problemă care te indispune în acest moment sunt micile datorii restante acumulate din cauza cheltuielilor puțin peste nivelul planificat din timpul sejurului. Dar toate aceste mici probleme se rezolvă în scurtă vreme. Balanță. Poți avea probleme cu membrii familiei și în special cu partenerul de viață. Este posibil să ai nevoie de ajutor din partea lor, iar aceștia te vor lăsa cam singur în fața dificultăților. Nu trebuie să porți pică niciunuia dintre ei pentru că înrăutățești situația. Cel mai bine îți pui la lucru personalitatea ta fermecătoare și depășești obstacolele. Scorpion. Te poți lovi de mici probleme la locul de muncă din cauza unor conflicte care iau naștere în urma unor dialoguri mai necugetate pe care le ai cu colegi care oricum sunt cam neprietenoși cu tine. Chiar dacă afirmațiile tale sunt adevărate, din conflictul care ia naștere, este posibil să ai de pierdut pe moment din cauza șefilor părtinitori. Săgetător. Din cauza sumelor cheltuite în timpul vacanței tale foarte reușite, toți cunoscuții te cam invidiază. Așa că poate la următoarea ta deplasare turistică ar fi bine să ai puțină discreție sau să faci cheltuieli mai moderate, pentru că nu toată lumea își poate permite o vacanță de lux. Oricum, în realitate, nimeni nu cunoaște suma datoriilor tale bănești cu care nu te lauzi deloc. Capricorn. Poți avea un mic eșec dacă ai de susținut un examen, cauzat de impresia total eronată că ești suficient pregătit și că vei face față oricărui subiect. Alt posibil motiv de nepromovare este reprezentat de părinții tăi care nu te-au susținut suficient în pregătirea probelor sau te-au mobilizat către domenii pentru care tu nu ai un interes real. Vărsător. Sunt posibile mici pierderi financiare sau întârzierea încasării unor sume cuvenite cauzate de încurcături în acte, greșeli în introducerea parolelor de acces sau pierderi ale unor documente importante. Orice încercare de remediere nu duce decât la înrăutățirea situației. Oricum, totul se rezolvă cam după 2 săptămâni, fără efort. Pești. Relația cu partenerul de viață poate trece printr-o perioadă mai rece, din cauza că ai programul foarte încărcat la locul de muncă, unde ți se oferă multiple oportunități de câștiguri financiare, dar cărora trebuie să le aloci o parte mai mare din timpul tău în defavoarea partenerului de viață. Orice încercare de dialog cu acesta produce reacții adverse. Acestea sunt previziunile privind tranzitul nefavorabil al planetei Mercur pentru următoarele 15 zile. Vă mulțumim că ați fost alături de noi la Horoscop. Rămâneți în continuare alături de România TV. Eu sunt Adrian Bunea și mă puteți găsi pe pagina de socializare Adibun Astrolog. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui.